Salutare tuturor! În clipul de astăzi am să vă arăt cum facem un update de firmware pentru bateriile Python eBox 48100R. Mai exact o să vă arăt cum facem update-ul de firmware la cea mai nouă versiune C16. Dacă de exemplu aveți conectate în paralel până la 8 bucăți din acest model de baterii Python eBox 48100R, le puteți folosi având aceeași versiune de firmware, mai exact versiunea C8. Iar dacă de exemplu doriți să mai adăugați încă o bucată, să zicem că ați vrea să aveți 9 sau 10 bucăți conectate în paralel, în cazul acesta trebuie să aveți cea mai nouă versiune de firmware și anume versiunea C16. Practic toate bateriile conectate în paralel trebuie să aibă aceeași versiune de firmware. Pentru update-ul de firmware o să avem nevoie de un cablu de la Solar Assistant, mai exact un cablu de genul acesta, un cablu ce are la un capăt un conector USB, iar la celălalt capăt avem un conector RJ45. Cam așa se prezintă cablul. Conectarea la baterie o să o facem în portul consolă, mai exact aici, iar celălalt capăt îl conectăm într-un port USB din calculator, laptop sau PC. De exemplu, dacă aveți o baterie ce ați cumpărat-o mai recent, practic aceasta vine cu versiunea de firmware C16. Aici avem un model de la Python ce are ca an de fabricație iulie 2025. Practic ea a venit cu versiunea de firmware C16, doar că nu este cea mai nouă și o să-i facem update la cea mai nouă versiune. Ok, odată ce am conectat cablul de la baterie la calculator, o să intrăm în aplicația BMS QT. Și aici ne-a detectat cablul de la baterie conectat în aplicație. Avem portul COM3. Practic trebuie doar să dăm login. Și bateria s-a conectat la aplicația noastră. Aici ne arată State of Charge 50%, State of Health 100%. Iar aici mai jos la informații avem versiunea de boot, bootloader-ul. Avem versiunea 1.14, iar versiunea de la firmware este 1.5.28C16. Prima dată, înainte să ne apucăm de update-ul de firmware, trebuie să facem update-ul la bootloader. O să mergem în partea de sus la secțiunea update aici. Și aici avem 3 opțiuni. Update-ul de firmware aici, wake, în caz că se blochează update-ul de firmware, și U-boot. Aici facem update-ul la bootloader. Ok, și să ne apucăm de update. Facem click pe U-boot. Aici trebuie să introducem parola 1, 2, 3, 4, 5, 6. Acum, din meniul contextual ce s-a deschis, trebuie selectată versiunea de bootloader. Avem aici versiunea 1.14. După cum ați văzut, update-ul se face destul de repede. După update, bateria își face un restart și apoi avem mesajul de confirmare. Ne spune că update-ul s-a făcut cu succes. Dăm yes. Apoi facem update-ul de firmware. Intrăm aici la update. Introducem din nou parola 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dăm confirm și acum ne pune să alegem firmware-ul ce îl avem deja descărcat. Noi o să alegem acest fișier.
Și acum începe update-ul. Aici durează puțin mai mult ca la bootloader. La fel, bateria o să-și facă un restart, apoi dacă toată procedura s-a efectuat cu succes, o să primim un mesaj de confirmare. Și am primit confirmarea, update-ul s-a făcut cu succes, facem click pe Yes și acum verificăm versiunea de firmware, dacă s-a modificat. După cum vedeți, s-a modificat. Acum avem versiunea 1.5.29.C16 și cam asta a fost tot. Update-ul s-a efectuat cu succes. La final puteți da logout, vă delogați de la baterie și asta a fost tot. Ca să facem update-ul de firmware la celelalte baterii pe care le avem, baterii cumpărate cu ceva timp în urmă, o să procedăm în felul următor. Ne conectăm tot așa cu același cablu în portul consolă. Pentru celelalte baterii mai vechi, ce au versiune de firmware C8, o să reiau tot procesul de update de la zero, ca să vedeți exact cum se face. O să intrăm din nou în aplicația BMS QT. Aici avem același port de comunicație, COM3. O să dăm login. Se citește bateria. Și după cum puteți vedea, avem versiunea de bootloader, versiunea 1.14, iar versiunea de firmware este 1.5.36.C8. Practic, înainte să ajungem la cea mai nouă versiune C16, trebuie să facem update la cea mai nouă versiune de firmware C8. Pentru update o să intrăm la update. Aici, la fel, o să începem prima dată cu update-ul la versiunea de bootloader. Facem click pe U-boot. Aici introducem parola 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dăm confirmare. Și acum alegem versiunea de bootloader ce o avem deja descărcată, mai exact aceasta, versiunea 1.14 și procesul de update a început. La fel și aici update-ul se face foarte repede. După cum puteți vedea, și-a făcut deja update-ul, și-a făcut și restartul. Update-ul s-a făcut cu succes. Dăm Yes. Acum o să facem update-ul la versiunea de firmware cea mai nouă, versiunea C8. Facem click pe Update. La fel introducem parola 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dăm confirmare. Și acum alegem cea mai nouă versiune de firmware C8, 1.5.40.C8. Procesul de update a început. La fel și aici merge puțin mai greu. Acum își face restartul. Update-ul s-a făcut cu succes. Dăm Yes. Și acum o să facem update-ul la cea mai nouă versiune de firmware, versiunea C16. Intrăm tot aici la update. Introducem din nou parola 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dăm confirmare și acum alegem cea mai nouă versiune de firmware C16, mai exact cea de aici, 1.5.29.C16. Acum bateria o să-și facă un restart și update-ul s-a efectuat cu succes. Avem confirmare, o să dăm Yes și asta a fost tot. Practic acesta a fost tot update-ul. De exemplu, dacă aveți mai mult de 8 baterii Python în paralel și vreți să mai adăugați încă o baterie în paralel, de exemplu să zic că vreți să aveți 9 baterii sau chiar 10, trebuie să aveți aceeași versiune de firmware pe toate bateriile și versiunea de firmware trebuie să fie neapărat cea mai nouă, mai exact versiunea C16. Dacă, să zic că aveți maxim 8 baterii Python, puteți să le folosiți în paralel cu versiunea de firmware mai veche, C8. Dar, de exemplu, dacă vreți mai mult de o baterie, atunci trebuie să faceți update-ul de firmware la cea mai nouă versiune, mai exact la versiunea C16. Altfel nu o să meargă toate cele 9 sau 10 baterii în paralel. Și acum să verificăm dacă s-a efectuat corect update-ul de firmware. O să mergem înapoi, dăm click pe butonul de sus normal și aici vedem noua versiune de firmware. După cum puteți vedea, s-a făcut update-ul, avem versiunea 1.5.29.C16.
C16. Practic, update-ul s-a efectuat cu succes. Iar la final o să facem logout, ne delogăm. Atunci când faceți update-ul de firmware, în caz că primiți eroare, faceți click pe Yes, apoi vă delogați de la baterie, o să dăm logout și apoi ne logăm din nou la baterie, o să dăm login. Apoi o să reluăm din nou tot procesul de update. Mai exact, o să facem prima dată update-ul la bootloader și apoi facem update-ul la firmware. Pentru mai multe detalii tehnice sau dacă vreți să știți de unde am descărcat toate versiunile de firmware, vedeți linkurile din descrierea acestui video. Practic, acolo o să găsiți tot ce aveți nevoie pentru a putea face acest update. Aveți atât aplicația folosită BMS Qt, cât și versiunile de firmware necesare. De asemenea, puteți descărca versiunile de firmware și de pe site-ul Python. De aici selectăm bateria noastră, eBox 48100R. Iar de aici selectăm firmware upgrade, iar apoi de aici selectăm versiunea de upgrade de la C8 la C16. Apoi, odată descărcate, dezarhivați și găsiți versiunea de bootloader și cea mai nouă versiune C8, dar și cea mai nouă versiune C16. Cam acesta a fost și videoul de astăzi. Dacă v-a plăcut, puteți să dați un like și să vă abonați la canal. Mulțumesc pentru vizionare!